Fabi. Acum filmez pentru Fabi. Dar revenim de când plecăm. Da, 3 cadre. Cum a spus Fabi, dar n-ați auzit că era... era oprită. Acum, uitați-l pe Fabi acolo, libro și... da, gen... Na. Aici mă apropii de Fabi. Dacă nu vedeți așa bine, că nu pot să conduc așa bine cu mâna, că am o bicicletă nouă. Și na, acum mergem până în parc în Peciu. Și dacă nu mă auziți așa bine, că vin foarte multe mașini. Eu sunt cadru Tudor, în fața e cadru Fabi, cadru Rareș, dacă ați văzut bine. O să mai arăt. Na. Da, merge bine. Am vorbit cu Fabi. Stai să mă uit la Rareș. Rareș filmează bine. Bun, suntem aici la Dr. Mursă. Stai un pic, bă, că probleme tehnice la Rareș. Cred că, bă, uitați-vă la Rareș. Uitați-vă la Rareș, cum stătea, frate. Eu aveam fricul. Ține-l. What the f... Am simțit că au tărâit un pic pe jos și de-aia. Dacă el era pe ori, dai! El era pe... 0,5. Eu sunt pe 1, mă. 1 puteți, bă, eu am 0,5. Na. Eu eram pe 2, frații mei, eu sunt O să vă vedeți telefonul Nu-i meu. nimica, merge. Mere, da. Și așa, erai cel mai treparte de mine. Da. Era bun, filmez, nu? Da, mă, bun. Da, uite! Da, suntem aici la Dr. Murză. Cine știe? Da, mergem până în parc. Și de acolo ne ducem acasă fiecare să ne spălăm sau cum? Nu, mă! Avem mult de mers azi. Ok. Vă duc, mai mergem și pe altele, mai venim pe aici, facem mai multe drum. Ok. Ca să vadă și un pic satul. Bă, da, dă-te încolo, că nu pot să mă mișc, uitați-vă la cât e distanța. Păi da, tu, da, hai, pornim. Și eu atins-o, lasă. În fine. Acum am pornit, da. E foarte fain. Deci, Fabi, în episodul trecut, dacă poate l-ați văzut, poate nu, a picat și efectiv i s-a strâmbat pedala, doamne. S-a strâmbat pedala. Și... na. Asta vreau să vă spun. Acum mai avem puțin până în parc. Aici o să se zguduie un pic. Așa. Da, uitați-l pe Fabi. Fabi, nu trecem pe aici. Aoleu. Bă, mă mâncă nasul, ce fac? Da. Deci am spus la Fabi că mă mâncă nasul. Și poate am timp. Nu o să vedeți dacă. Gata, m-am scărpinat. Da, m-am scărpinat. Na, aia e. Acum mergem și noi. Uai! Vine mașina. Așa. Era să-l calce pe Fabi mașina. Era să-l calce pe Fabi, dar ați auzit că am vrut să zic tare. Că na. Na, aia e. Mai și oameni răi. Eu merg pe... Aici o să... Unde ne oprim? În parc o să ne oprim la sală, un fel de sală, nu? Un fel de sală, acolo ne oprim, nu? Da. Bă, m-am scărpinat la nas, am mers fără mâini. Era să pic acum. Acum, dați-l pe Fabi. Rareș acolo.
Uite, se apropie de... Uite. Dați, aici ne oprim. Am crezut că ne oprim la sală. Mamă, ce fericit până acum. A fost Că sunt rareși. N-am fost atent. Deci, acum, efectiv, n-ați văzut. Dar, efectiv, s-a dus așa, cu bicicleta. n-a filmat nici... Dar se vede pe camera lui cum s-a făcut așa. Da, mă. Mamă. Mă, ne-am oprit. Deci gândește-te. Dați-l aici că... Cap, cricu. Normal. Noroc că am văzut ea. Sau... Mai filmăm un pic pe aici. Da, acum... Uite, bă, dar ce scrie aici? Nu, e limbaj, ce? E limbaj licent, dar am arătat. Nu contează. Ștergi tu la edit, Revenim bă. după ce... Da, revenim. Deci da, acum are să da pe un topogan și apă jos, normal, că a plouat. S-au dat? Nu știu, posibil. Dar eu acum filmez. Uitați, stai, vă arăt un pic. Uitați-l pe ăsta. Deci el are topoganul ăla. Te-ai udat? Sau mai stăm? Zic să aibă în baterie, dar nu se vede. Acum mergem, da. Bă, mai filmez și eu că nu mai am baterie. Mai filmez un pic. Bun. Eu mai filmez, da. A care a mea? Că am și uitat care e bicicleta asta. Bă, dar hai să facem care om e cel mai murdar. Deci facem acum. Scrieți în comentarii. Fabi, uitați. Aproape nimic, un pic aici. Rareș. Uitați-vă un pic. Gata, nu. Și, bă, eu cum arăt? Filmează-mă. A zis că ești o fetiță, bă. Happy. Na bine, asta o să taie de la... Cred că o să se taie foarte mult din ce Ce să tai? O să tai la edit? Te omor. E, și eu. De ce? Haide, pornim. Stai să mă bag. Fabiane, câți abonați ai? Nu știu, bă. Vreau să văd după video asta. Abonați-vă, dați like, subscribe. Dacă nu vă abonați la Fabi, vin la voi acasă. Și eu la tine. Dar tu ai fost odată. Da, ai fost. Hai să facem schimb de căciuni. Deci uite căciula lui Fabi. O să se taie Badiu, foarte mult la badiu. montaj, doar atât vă spun. Cred. Nu știu unde să... Dacă îți trimit Fabi asta. Bă, știi unde mergem? Unde? Acasă. Da, mergem pe strada aia. Că vreau să văd eu arătăm ceva. și noi. Nu. Bine. Nu arătăm unde e casa lui Fabi, că... Tu ai? Nu știu. Abonații Ai pornit filmare? Da, eu. Bun, hai ne Abonații, știi unde locuiești? Nu. Bine, o să știi. Ai făcut vreodată turul casei? Nu. O să-l faci? Dar stai mă, Fabi, că tu te-ai dus. Bă, asta e cea mai ok bancă de aici. Deci uitați-vă la... Bă, Fabi, uite cea mai ok bancă. Acum filme. Bă, da. Bă, Fabi, stai un pic, acolo. Să venim și noi. Da, filmez mai greu că... În fine. Eu nu o să mai filmez în curând, că vreau să-mi țin bateria pentru că sunt la bunici. Da, bunicii mei stau în peciu. Și na, am venit lăsat și ne-am întâlnit cu verișorul nostru, Fabi. Bă, Fabi, eu la 10 minute opresc. Da, ești la 9:30. Eu am deja filmat 12 minute, deci... Păi na. Acum nu știu ce facem. Fabi, unde mergem? Da, o să vă prezint un pic bicicleta până atunci. Bicicleta mea e... Far aici.
afară aici. Hai o să vă explic. De ce ăsta nu e pe spate. Pentru că nu merge. Pentru că trebuie să-mi stai jos scaunul, că altfel nu pot să mă urc. Da. N-aveți club? Bă, dar nu. Bine, hai mai bine să ne uităm. Mai facem încă Ok, eu aici închid filmarea. Aici au fost cu mine Fabi, Rareș și eu. V-am pupat. Pa, pa.